Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vreau să împărtășesc cu voi o pildă despre valoare și despre cum să ne descoperim adevăratul preț dincolo de judecata superficială a celor din jur. Într-un sat îndepărtat trăia un bătrân înțelept pe nume Ilie. Ilie era cunoscut pentru răbdarea, blândețea și înțelepciunea sa. Oamenii din sat îi respectau sfaturile și, indiferent de vârstă sau experiență, fiecare îi căuta îndrumarea atunci când simțea că nu mai găsește soluții. Într-o zi, un tânăr pe nume Cristian s-a apropiat de casa lui Ilie. Era neliniștit și plin de amărăciune. Se simțea neînțeles, respins și considera că oamenii din jurul lui nu îi apreciau cu adevărat potențialul. În inima lui simțea că merită mai mult, dar nu reușea să obțină respectul și recunoașterea celorlalți. Bătrânul Ilie, văzându-l pe Cristian atât de tulburat, l-a ascultat cu răbdare, fără să-l întrerupă. După ce tânărul și-a vărsat sufletul, Ilie i-a spus: Cristian, înainte să îți răspund, vreau să mă ajuți cu ceva. Privește acest inel. Ilie și-a scos de pe deget un inel simplu, dar vechi, și i l-a înmânat lui Cristian. Du-te în piața mare din oraș și încearcă să vinzi acest inel, dar ascultă-mă bine. Nu accepta mai puțin de o monedă de aur pentru el. Cristian, deși confuz, a acceptat misiunea și a plecat. A ajuns în piață și a început să arate inelul negustorilor, încercând să-l vândă la prețul cerut. Oamenii îl priveau cu neîncredere și îi spuneau că prețul era exagerat. Unii râdeau, alții îl respingeau cu un simplu gest. Cristian a mers din loc în loc, încercând să explice valoarea inelului, dar nimeni nu părea interesat. După ore întregi de încercări, s-a întors la Ilie abătut și dezamăgit. Ilie, nimeni nu vrea să cumpere inelul la acest preț. Spun că nu valorează o monedă de aur, a spus Cristian, simțindu-se învins. Ilie a zâmbit ușor și i-a răspuns: Nu te îngrijora, Cristian. Acum vreau să faci altceva. Du-te la bijutierul din sat, cel care se pricepe cu adevărat la bijuterii. Întreabă-l care este valoarea reală a inelului, dar sub nicio formă nu-l vinde, doar află ce crede el despre valoarea sa. Cristian a mers la bijutier. Bijutierul a privit cu atenție inelul, l-a examinat sub lumină și, după o scurtă analiză, a spus: Acest inel este mult mai valoros decât pare la prima vedere. Este lucrat manual, are o piatră rară și veche. Dacă ar fi să-l vinzi, ar trebui să obții cel puțin 10 monede de aur pentru el. Cristian a rămas surprins și s-a întors la Ilie. Plin de emoție, i-a povestit bătrânului ceea ce aflase de la bijutier. Ilie l-a privit cu căldură și i-a spus: Vezi, Cristian, lumea este plină de oameni care nu pot vedea adevărata fața lucrurilor, la fel cum nu au putut recunoaște valoarea inelului meu. Oamenii din piață nu erau instruiți să vadă în profunzime, să înțeleagă valoarea ascunsă a acestui inel. La fel, nu toți oamenii din viața ta vor putea vedea cine ești cu adevărat sau ce poți realiza. Numai cei care cunosc cu adevărat valoarea vor recunoaște unicitatea ta. Cristian asculta cu atenție, începând să înțeleagă mesajul lui Ilie. Bătrânul continuă: În viață ne căutăm adesea validarea și respectul
în ochii celor care nu au experiența sau dorința de a ne înțelege. Nu-ți lăsa valoarea stabilită de oamenii care nu te pot vedea cu adevărat. La fel ca inelul, și tu ești prețios, dar uneori este nevoie să ajungi în mâinile potrivite pentru ca această valoare să fie recunoscută. Cristian s-a luminat și a plecat acasă cu un nou sentiment de liniște. Nu mai simțea nevoia de a căuta aprobarea tuturor, ci își promisese să se aprecieze pe sine așa cum merita. Această pildă ne amintește că nu toată lumea va vedea valoarea noastră, dar asta nu înseamnă că ea nu există. Fiecare dintre noi este unic și valoros în felul său, iar adevărata noastră valoare o vor recunoaște doar cei care sunt cu adevărat atenți. Dacă v-a plăcut această pildă, nu uitați să dați like, să distribuiți și să vă abonați pentru mai multe povești și lecții de viață. Împărtășiți acest videoclip cu cei dragi și amintiți-le că fiecare persoană merită respect și apreciere.